Gândul care mi-a venit în inimă, stând aici la altar, la amvon, un gând pentru noi toți și l-am intitulat: noi credem în viața veșnică. Amin. Iubită familie, am toată convingerea că dumneavoastră credeți cu toată inima în viața veșnică. Lumea se împarte în două, omenirea se împarte în două: oameni care cred în viața veșnică și oamenii care nu cred că există viață veșnică. Oamenii care cred că există viață veșnică se împart în două: oameni care cred că se intră oricum în viața veșnică și se poate ajunge cu o pomană și cu o slujbă de mormântare, mergând o dată sau de două ori în viață la biserică, și oameni care cred că în viața veșnică se ajunge numai prin jertfa Domnului Iisus, prin legământul cu El, prin trăirea unei vieți frumoase și dăruită în totalitate lui Dumnezeu. Dar în această zi am citit un cuvânt: două feluri de oameni, unii care cred în înviere și unii care nu cred în înviere. În această zi noi suntem oamenii care credem în învierea morților. Noi credem în puterea lui Dumnezeu, noi credem în Scripturi, noi credem în credința noastră că Dumnezeu totdeauna are dreptate, slăvit să fie numele Lui. Cuvântul care l-am repetat și aseară și l-am citit și în această zi, dați-mi voie să-l aduc din nou în discuție și în această încurajare. Dacă ne-am pus nădejdea în Dumnezeu numai pentru viața aceasta, și opresc aici acest verset, am o întrebare: ne-am pus noi nădejdea în Dumnezeu pentru viața aceasta? Da. Noi ne-am pus nădejdea în Dumnezeu și pentru viața aceasta. Dar ne-am pus nădejdea în Dumnezeu în mod special și categoric pentru viața veșnică. Amin. Noi și aici ne încredem în Dumnezeu. Noi și aici rămânem credincioși lui Dumnezeu și nădejdea noastră rămâne în El și în viața aceasta. În orice situație din viață noi avem nădejde în Dumnezeu. Noi avem credință în Dumnezeu. Atunci când nu putem, El poate. Când nu înțelegem, El ne luminează. Când avem probleme, ne rezolvă. Când avem greutăți, este lângă noi. Și în aceste momente de încercare și grea încercare pentru familie, m-am uitat la fratele venit, fratele Zanfir, și când mi-am dat seama din cuvintele lui că este bunic, m-a fulgerat din creștet până în tălpi. Vreau să vă spun un secret și cei care sunt bunici vor înțelege lucrul acesta. Știți că bunicii iubesc mai mult nepoții ca pe copiilor? Vreau să vă spun un adevăr: bunicii iubesc mai mult nepoții ca și pe copiilor. Cei care încă nu sunteți bunici nu veți înțelege și vă spune imposibil. Vreau să vă spun ceva: la copiii mei am mai folosit nuiaua, am mai folosit cureaua, am mai folosit orice. Dar dați-mi voie să vă spun, de aproape 5 ani de zile sunt bunic. Niciodată n-am putut să dau măcar cu un deget să ating nepoții mei. Știți de ce? Că mă uit la ei, mi se luminează inima, mi se umple de bucurie și orice năzbătie ar face, mă uit cu atâta dragoste și am înțeles că de fapt nepoții sunt cununa bătrânilor, cununa bunicilor. În această zi de grea încercare vreau să-i mângâi și pe bunici. Voi sunteți oameni lui Dumnezeu, voi sunteți copiii lui Dumnezeu. Ce vom semăna la alst va răsări și va pleca cu noi în glorie. El nu va rămâne aici. Trupul acesta în ziua învierii va fi îmbrăcat de un alt trup de slavă. Și Biblia scrie că vom fi răpiți și acolo vom vorbi de lucrul acesta. Dar ar vrea ca Dumnezeu să ne întărească și să ne dea putere. De aceea vreau să știți că noi rămânem încrezători în Dumnezeu. Oricum viața pe pământ e scurtă, oricum se termină, fie că e de un an, fie că e de 99 sau 110, e cât un lat de mână. Important este ce ai făcut și unde se termină. Pentru acest micuț, închinat Domnului, dus la binecuvântare, crescut sub protecția și rugăciunile părinților și a bisericii și a multor oameni, el, sufletul lui, a plecat la cer. O seminte le vom depune, dar
nu el este valoare osemântul, nu trupul acesta are valoare. Pentru Dumnezeu valoare-i sufletul, slăvit să fie Domnul. De aceea doresc ca Dumnezeu să vă întărească și să nu uitați, noi credem în viața veșnică și asta contează. Amin.